Eu altceva vreau să vă spun, ați văzut câte mașini sunt în Ghencea. Voi vă dați seama că excroci ăștia de 10 ani de zile, doamne, toți ăștia pe care îi vedeți aici, dar toți, au venit cu frâne și cu claxoane, băga mea și pula morților și cu curva care îi pune, de ani de zile am noi pe care 13 septembrie. Stanciu Ștefan, ăsta te-mi-a băgat la pușcărie de mult. Hai să vă arăt o chestie, unde îl găsim pe Edi, firma de transport. V-a fost greu, bă. Țiganul de 13 septembrie, bă, 192 Edi. Hai să-ți arăt unde lucrez. Că eu sunt polițista pulii, bă. Voi ați fost angajați la grădinița din Ghencea, la sub de spermă. Bravo, domnul, secția 22, urmărit pe o pulă. Aici lucrează Edi. În prelungirea Ghencea, exact la capăt la 41. Uite și salvarea CMB-ului după o pizdă. Așa să faci, mă. 500, nu știu, 555 CMB, 555 PMB. ...555 PMB morții, n-am văzut, 538 PMB, n-am văzut bine. Să plimba aleatoriu. Dimineața pe răcoare. Așa este. Așa aici lucrează Edi, 192 Edi, este ăla care transportă persoane. N-ați știut. De la secțiile de poliție. Trebuia să vă spun eu. Hai să mergem la biserica securistului din Ghencea. Să vedem, poate găsim petrolul. Număr aleatoriu luat în dosarul penal. Fie al dracu de hârțogar cu măta și cu curva care te-a fătat în piză.